Păi ce faci fa acolo? Stai bine? În uscător, în șosetele lui Tactu? Luna? N-are nicio greață. Vino, Tactule, să o vezi. Luna, ce faci, papa, acolo? E în șosetele tale? Și eu acum ce fac? Că mie acum trebuie șosetele astea. Și mi le-ai umplut de păr. Ai vreo șosetă sub cur?